vorbi la Espresso tot despre muzică și în continuare Cristi Marica ne aduce la discul zilei probabil cea mai mare creație Dire Straits, Brothers in Arms. În dreptul albumului Brothers in Arms, marele boom discografic al grupului Dire Straits, este scris anul 1985. Muzica lui are mare priză la public și acum la mai bine de 20 de ani de la lansare, datorită sonorităților echilibrate, compacte, intime, ce conferă consonanță auditivă, mai ales pasionaților de așa zisă muzică rock light. Brothers in Arms este cel de-al 5-lea album al grupului și cel mai bine vândut material discografic al anului 1985, fiindu-i testată calitatea în clasamentele americane și europene, unde a stăruit timp de 9 săptămâni pe prima poziție. Concepția discului poartă amprenta fraților David și Mark Knopfler. Dacă David scria cronici rock pentru Yorkshire Evening Post, ocupând latura estetică a construcției muzicale, atunci Mark cerceta complementar și cu asiduitate muzicalitatea în literatura engleză, pe care o preda la universitate. Cert este că LP-ul Brothers in Arms însumează în turațiile sale, dincolo de perimetrul muzical, avangarda tehnică a timpului. Este unul dintre primele albume care au fost îndreptate către producția digitalizată, apariția lui pe compact disc fiind o revoluție tehnică a timpului. Sultan of Swing, hitul care a lansat formația Dire Straits la BBC, Why Worry, So Far Away sau Money for Nothing, portau în 1985 noul trend DJ audio ce avea să domine copios anii 90.